doresc din tot sufletul meu că intru în cușcă cu Dastinel și să accepte provocarea dacă e bărbat adevărat. Să nu aplece capul jos în fața mea, pentru că l-am provocat de sute și mii de ori până acum. I-am făcut și clip pe TikTok. Clipul acela chiar a ajuns viral. Am peste 1 milion și ceva de vize la el. Și el mi-a răspuns cu date înapoi că mi-acceptă lupta, dar problema e că, după cum se vede, s-a cam dat înapoi. Și e o p***ă mică. Ce părere Și ai nu vrea să domnul accepte lupta. Direse, că A dat Dastinel înapoi? Probabil nu te-a luat în serios, că a auzit că tu vorbești prea vulgar și înjuri prea mult și nu vrea să fie înjurat. E frică mai mult de înjurături decât de bătaie. Aveam mutul acasă, dacă... Și eu nu jignesc pe nimeni. Probabil e teamă mai mult de înjurături decât de bătaie, nu știu ce să zic. Nu știu ce să zic, dar în multe fapte eu am avansat foarte mult, mă antrenez pe fiecare zi. Avansat în ce? Încerc să fiu cu dumneavoastră. Am văzut că ai debit verbal, ai același debit verbal. Ai avansat foarte mult. Curge mai mult decât curgea înainte. Dar te-ai mai antrenat? Mă antrenez pe fiecare zi și datorită la antrenamentele pe care le fac, nu știu, să-mi aduc așa foarte mult curaj și succes, încât să ies învingător cu meciul acesta. Dar ai pus în calcul și posibilitatea înfrângerii. Da, zic și lucrul ăsta, pentru că până la urmă nu sunt eu cel mai smart din România, dar totuși am avansat și mă antrenez pe fiecare zi și eu zic că o să-mi aducă succes antrenamentele pe care le-am făcut. Că la primul meci nu m-am antrenat nici măcar o zi. Am intrat pe antrenamente ca să vă zic adevărul. Păi eu nu te-am văzut să postezi nimic de la antrenament pe